Maricica. Băi, eu vedo la asta, se că pe tine. Dar acum asta într-un travat, dar tu nu încina calma. Jap jos. Jap jos. Nu? Pese. Hai, jap jos. Jap jos. Jap jos. Nu vrei, a? Jap jos. Omul are la mesa lui două idealuri. Băutura Mamă, ce șmecher ești. Aici nu vei pise? Maricica? Maricica? Hai, Maricica, vină cu. Ai, nu mai mi-e una de acolo, vină cu. De ce? Păi că nu e decât una. Vii sau nu? Una este la muzeu care tot să Zi? Maricica? Păi de fete e rar. E rar. Și ce facem cu ele? Ce facem? Pisi? Vinde... Ia uite mă ce am eu aici. N-are banul ca lumea, păi... N-am, da. Pricepem la de-astea, de antichități, de-astea. Băi, Hai să o vedem unde e. De nu vrea să vină la mine. Pisică, unde ești, pisică? Băi, ce căuți aici? Ia. Ia uite în patul meu. Așa. Pupă telefon. Pupă telefonul. Pupă telefonul. Vezi că azi din pat prostul. Maricico. Vezi că la viitoare te duc la castrat. Te operează ăștia. Da. Te operează ăștia. Maricica.